Vânzarea unui mijloc fix în Inventor Enterprise presupune parcurgerea a doi pași: introducerea facturii de vânzare și scoaterea din evidență a mijlocului fix prin rezolvarea acestuia. Factura de vânzare se introduce în ieșiri pe facturi. Pe aceasta se selectează mijlocul fix care se vinde. În pagina de livrare se selectează poziția de stoc pe care se află mijlocul fix respectiv. Pe factura de ieșire se înregistrează venitul din vânzarea mijlocului fix, însă nu și descărcarea de gestiune, deoarece mijloacele fixe au la nivel de tip contabil câmpul descărcare din gestiune la ieșire din firmă neselectat. Scoaterea din evidență a mijlocelor fixe se face folosind opțiunea Rezolvare mijloace fixe, ce se găsește în alte module, Imobilizări. După înregistrarea facturii de vânzare, mijlocul fix va apărea ca nerezolvat. Selectăm mijlocul fix, intrăm în modul Editare și completăm în câmpul Stare, vândut în luna curentă. Se va face astfel descărcarea de gestiune cu notele contabile aferente, valoarea neamortizată fiind înregistrată pe cheltuieli. În liste, alte module, Imobilizări, găsiți raportul Situația imobilizărilor. Deoarece acesta conține toate mijloacele fixe, indiferent de starea lor, va trebui să introducem un filtru prin care se exclude mijloacele fixe casate sau vândute pentru a avea egalitate cu balanța contabilă. Deschidem opțiunea de filtrare a listei, selectăm coloana Stare și introducem condiția de filtrare, punând simbolul semnul exclamării în fața cuvintelor Vândut și Casat. Selectăm apoi opțiunea Filtru activ și refacem lista. După filtrare, lista va conține doar mijloacele fixe în curs de amortizare. Pentru a salva raportul, dăm click dreapta și selectăm una din cele două opțiuni de salvare, Salvare configurări sau Salvare versiune nouă. Astfel, lista configurată va conține doar mijloacele fixe cu statusul în curs de amortizare și o vom putea corela cu balanța contabilă.